Imaginează-ți că într-o zi primești o pastilă despre care medicul tău susține că este un medicament revoluționar pentru afecțiunea ta. O iei cu speranță, iar în doar câteva zile simptomele tale se reduc considerabil. Mai târziu afli cu surprindere că pastila nu conține nimic altceva decât zahăr sau altă substanță inertă. Cum este posibil ca organismul tău să răspundă atât de puternic la o iluzie? Aceasta este puterea efectului placebo și subiectul fascinant al acestui video. Hai să începem! Termenul placebo provine din limba latină și se traduce ca voi plăcea sau mă voi face plăcut. Inițial, cuvântul a apărut cu un sens diferit de cel pe care îl are astăzi, fiind utilizat pentru prima dată într-un context religios. Originea și primele utilizări. Primele referințe documentate ale termenului placebo datează din Evul Mediu, când era folosit în cadrul slujbelor funerare din Biserica Catolică. În secolul al XII-lea, placebo domino in regione vivorum, adică voi plăcea Domnului în țara celor vii, era o expresie din Psalmul 116, încărcată de semnificație spirituală. Ulterior, termenul a ajuns să descrie o persoană care dorea să flateze sau să se facă plăcută pentru a obține favoruri. Abia în secolul al XVIII-lea, placebo a fost adoptat în medicină. Doctorii foloseau acest termen pentru a descrie tratamente aparent inactive oferite pacienților pentru a le calma anxietatea sau pentru a induce o stare de confort psihologic. Utilizarea în medicină și cercetare. Prima utilizare medicală documentată a termenului placebo datează din anul 1785, când a fost inclus într-un dicționar medical din Anglia, unde era definit ca un medicament dat mai degrabă pentru a mulțumi pacientul decât pentru a-i trata boala. În această perioadă, tratamentele placebo erau utilizate frecvent în practica medicală, mai ales pentru pacienții care se preocupau obsesiv de starea sănătății proprii. În secolul al XX-lea, conceptul de placebo a căpătat o importanță majoră în cadrul cercetărilor clinice. Studiile controlate, randomizate, utilizând placebo ca punct de referință, au devenit standardul de aur pentru evaluarea eficacității medicamentelor. Ce este efectul placebo? Efectul placebo reprezintă o schimbare pozitivă în starea de sănătate a unei persoane, determinată de credința că tratamentul administrat va fi eficient, chiar dacă acesta nu conține substanțe active. De exemplu, administrarea unei pastile de zahăr unui pacient care crede că primește un medicament puternic poate duce la ameliorarea simptomelor. Acest efect nu este limitat doar la pastile, poate fi indus de orice intervenție percepută ca fiind terapeutică, inclusiv injecții, proceduri medicale sau chiar simple sugestii verbale. Cum funcționează placebo în minte? Mecanismul din spatele efectului placebo este strâns legat de procesul de gândire și credințele personale. Când o persoană crede că un tratament este real, creierul poate elibera substanțe chimice precum endorfinele și dopamina. Acest lucru contribuie la reducerea durerii și la creșterea stării de bine. Scanările cerebrale au arătat că efectul placebo activează regiunile din creier asociate cu recompensa, motivația și procesarea durerii. Aceasta demonstrează puterea gândurilor pozitive și a așteptărilor asupra fiziologiei corpului uman. Exemple celebre de efect placebo. Studiul lui Henry Beecher. În timpul celui de-al doilea război mondial, chirurgul american Henry Beecher rămăsese fără morfină. Spre sfârșitul războiului nu se mai găsea decât în doze mici în spitalele militare de campanie. Medicul Henry Beecher a observat că soldații răniți cărora li se administra soluție salină în loc de morfină raportau ameliorarea durerii doar pentru că li s-a spus că li se administrează un analgezic puternic. Operațiile placebo. În anii 50, pacienților cu angină pectorală li s-au efectuat operații simulate, iar mulți dintre ei au raportat o ameliorare semnificativă a simptomelor, chiar dacă nu li s-au efectuat intervenții reale.
Cât de puternic este placebo? Studiile arată că efectul placebo poate fi extraordinar de puternic, însă eficiența sa depinde de mai mulți factori. Așteptările pacientului. Cu cât persoana este mai convinsă că tratamentul va funcționa, cu atât efectul placebo este mai puternic. Contextul medical. Modul în care este prezentat tratamentul, de exemplu, de un medic autoritar sau într-un spital bine dotat, poate amplifica placebo. Forma tratamentului. Pilulele colorate, injecțiile sau terapiile între ghilimele rafinate au un impact mai mare decât cele simple. Beneficii și aplicații. Efectul placebo este utilizat în mod activ în diverse domenii. Managementul durerii. Tratamentele placebo au demonstrat o eficiență semnificativă în ameliorarea durerilor cronice. Sănătatea mentală. Terapia placebo poate reduce simptomele de anxietate și depresie. Performanță sportivă. Atleții care cred că primesc suplimente pentru creșterea performanței pot experimenta o creștere reală a forței și a rezistenței. Limitele efectului placebo. Deși are beneficii impresionante, efectul placebo nu poate înlocui tratamentele medicale reale în cazul bolilor severe. Este esențial să fie utilizat într-un mod etic, fără a induce pacienții în eroare sau a le compromite încrederea în sistemul medical. În concluzie, efectul placebo este o dovadă a puterii minții umane asupra corpului. De la originile sale religioase și până la utilizarea în medicina modernă, placebo ne reamintește că așteptările pozitive și credințele pot avea un impact profund asupra sănătății noastre. Înțelegerea acestui fenomen ne deschide uși spre noi modalități de a aborda vindecarea, punând accent pe legătura profundă între psihic și fizic. Totuși, rămâne o întrebare captivantă: cât de mult putem exploata această putere latentă a minții? Aceasta este enigma care continuă să fascineze și să inspire știința. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.